Dragilor, bine v-am găsit la primul episod din Surf I Surf. O să vă pus jos ca să pot să văd aici. Tu vei sta aici. Așa la momentul. Așa, nu știu ce a fost aia. Pe cine mi-ai rost chile degeaba? Mi-ai rost chile degeaba. Hai să vedem aici. Nu decât nu să nu știu să fac. A, pentru next. Mai bine rămânem la. Ok, o să-mi dau omul pe normal. Haideți și la keyboard. Yes. Încă nimic. Ok, și pornim. Eu am mai jucat Survival. Nu știu, dar știu că e de american, pentru că s-au votat președinții. Și după cum vedeți, ce trebuie să strângem noi? 40 de voturi, să zic așa. Pardon, un pic. Deja avem 7. Nu l-am strâns acum. Nu avem nicio chică. Pus ca fraieres. Dăm chile. Trebuia mai întâi să citesc, credeam că le câștig. Ce bine era dacă le câștigam. Mama, o mână care mă înțeapă. M-a amorțit. Pardon. Și mă polițist. Ăla a fost Park. Park. Și nu mai trebuie decât capaul, care sper să fie pe vreun tren. Ne-am împiedicat. Uite, aici era bun un magnet. Deci chiar era bun un magnet. N-am luat un skateboard. Ok. Nu mi-e frică de tine, moș martică. Ar fi bine dacă ne-ar da cu un zid să ne putem urca pe el.
Așa. Hai pe bune, nu te cred. Ok, am luat asta. La ăla mai ia până... Da? Pentru că e mult prea grav. Nu. Ok, cred că eu o să-mi mișc poziția. Perfect. Ai, oleu, spune cum e. Ce se întâmplă? O să vă las să vă uitați.